Salutare! Avem astăzi la reparat un iPhone 15 Pro care se zice că nu mai pornește. Chiar m-am bucurat că îmi plac astea care nu mai pornesc, dar vă arăt aici că problema este mai delicată pentru că iată că este spart bine de tot. Da. Nu mă așteptam la asta, speram să fie ceva defect. I-am desfăcut ecranul și shield-ul de aici ca să meargă mai repede treaba. Dacă e spart așa și nu mai pornește deloc, e o problemă destul de nasoală, în sensul că nu știm la ce să ne așteptăm, așa că primul lucru care îl putem face este să-i băgăm un cablu de alimentare și dacă vă uitați pe ecran, vedeți aici sus la USB supply, da? Ce se întâmplă? Dacă îl conectez, vedem că rămâne pe 5V și 2 mA, așa constant. Nu, nu e grozavă treaba. Și următoarea șansă ar fi să conectăm, să-i și desfac ecranul și conectăm un power supply în loc de baterie, să vedem exact placa ce consum trage cu restul chestiilor conectate. Acum, de obicei, lucrările astea vin de la servisuri care se ocupă de testare, să vadă dacă problema e din ecran, din placă, din carcasă și alte chestii conexe. Deci, de obicei, când vin lucrări de la ei, mă aștept să fie strict o problemă de placă. Bun. Am conectat sursa, dar în locul bateriei și îi dăm aici un start imediat. O vedeți aici la PS1. În 3, 2, 1. Da, și interesant, nu vedem niciun scurt. Dacă apăs butonul de power, vedem un comportament destul de normal. Bine, până în punctul ăsta când a rămas blocat. Ba, n-a rămas, că uite. Uite că încearcă să buteze. Bun, foarte interesant. Oprim sursa. Hai să punem înapoi ecranul. Și să vedem ce se întâmplă, cum se comportă cu ecranul pus. Poate scăpăm ușor și nu procesoare rupte, NAND rupte, chestii de genul ăsta. Am pornit din nou sursa, vedem că nu este un consum exagerat, chiar deloc. Bun, și apăs iarăși butonul și iată că avem Apple logo. Foarte interesant. Deci problema este că mie nu mi încarcă, dar pe sursă pornește dacă emulăm bateria. Hai să vedem până unde ajunge. O să încerc să nu-l mișc de aici, pentru că e posibil să conțină ceva imagine de a cuiva, o față sau ceva ce trebuie să blurăm după aceea și mi-e mai ușor dacă nu îl mut. Da, interesant. Și de pornit a pornit, touch nu avem. Bun, deci este un 15 Pro, da? Chestia asta ne zice mai multe. Dacă nu încarcă, ba da, uite că și-a dat drumul touch-ul. Interesant. Cod acolo. Super interesant. Hai să vedem dacă avem e-mail. Da, deci e-mail nu avem. Bun. Și touch un pic sluggery și așa, dar e posibil ceva din carcasă să-l încurce. Wi-Fi. Wi-Fi-ul pare să meargă. Bun. Hai să mergem înapoi în setări. E foarte sluggerish. Mergem pe general. About. Da, și mă interesează. Da, avem mod în firmware. Dacă avem mod în firmware aici, înseamnă că
basebandul nostru este pornit, iar fiindcă nu avem, un pic să închid din astea să nu se vadă chestii, da, oamenilor, iar dacă nu avem e-mail când formăm steluță diez 06 diez, acum și-a revenit și e-mail-ul, fucking credible. Deci au revenit toate. Bun, hai să vedem ce se întâmplă că leg USB-ul acum. Deși sunt pe... Da, nu se întâmplă nimic. Bun, voi opri sursa. Așa, mai conectez o dată bateria. Ceva, evident, merge puțin aiurea. Pentru că nu se mișcă cursiv. Așa, și mai conectăm o dată USB-ul. Și vedem același comportament. 2 mA. Dacă întoarcem ufa. Da, tot 2 mA. Bun. Cred că cel mai bine ar fi să desfacem placa. Între timp eu voi vorbi cu oamenii ăștia care l-au trimis să mă asigur că l-au testat în altă carcasă. Să nu ne facem de rahau să fie o problemă de port de încărcare. Deși cred că dacă caut, cred că am un 15 Pro Max care este aceeași placă, deci nu diferă plăcile. Și ne putem uita acolo să vedem dacă e vreo diferență cu un port care știm că 100% funcționează. Bun, am cam desfăcut de aici ce era de desfăcut. Acum nu știu să las video să vedeți și voi cum îl desfacem. Nu știu ce să zic. Îl las, poate vă pasionează. Trebuie aici îmi pregătesc șurubelnițele astea. Bun, aici trebuie să scoatem camerele. Acum n-am testat camerele să vedem dacă merg. Mare minune ar fi să fie o problemă și din camere. Și de aia să fie puțin sluggery și așa. Da, vedem. Treceam la șurubelnița asta mai tâmpită. Nu înțeleg de ce la iPhone a trebuit să facă 7000 de șuruburi. Așa. Am scos și difuzorul. Acum putem să-i scoatem flexul ăsta de aici. Care e destul de măricel. Bun. Nu știu dacă va trebui să desfacem plăcile. E doar un șurubel aici care oricum îl voi scoate. Nu este necesar ca să ridicăm placa din carcasă. Și acum la 15 Pro 15 Pro Max trebuie ridicată placa finuț. Pentru că pe spate mai are un flex, da? Are flexul ăsta de la wireless charging coil și ce mai este pe spatele lui. Bun, placa e foarte lovită aici. Deci aici în zona asta arată rău de tot. Eu mă mir sincer că mai are semnal. Este și strâmbătare și bănuiesc că de-aia nu se încarcă. Eu sincer cred că este ruptă partea asta de aici undeva. Da? Se vede? Oare pe video? Cum e strâmbă, efectiv e așa încovoiată în jos aici. Și aici are o lovitură foarte mare. Lovitura cei drept e în afara interposerului care vine chiar pe aici. Deci undeva sub treiul de SIM. Dar problema mare este aici în zona asta. Acum sincer știu ce putem salva din el.
Bun, hai să mergem un pic la microscop și să vedem ce se întâmplă acolo. Poate e o problemă și de conexiunea de date către baterie. Dar nici măcar nu o pun în altă carcasă, că nu are rost. Hai să văd dacă am aici la îndemână. Încercăm, dacă nu, nu. Bun, nu e asta. Mai un pic. Nu am la îndemână. Oare ce-am făcut cu ele? Să fie aici. Da, cred că asta este. Să vedem. Da, din păcate e 15 Pro Max, dar nu e desfăcut. Așteptam să fie desfăcut, dar nu. Dacă lăsăm deocamdată deoparte. Bun, și trecem la microscop să facem niște măsurători acolo la cablurile de la baterie. Pun un pic pe pauză și revin. Bun, așa, am revenit sub microscop. Să pornim și multimetru. Îl conectăm. Nu e ok. Mai încercăm o dată. Mai băgăm o fisă, conectăm și îl punem în diode mode. Bun. Și acum sus, acolo, vedeți partea aia, microscopul, și aici ne uităm un pic pe board view. Mă interesează ce valori de diod avem aici. Bun. Sunt curios să vedem dacă ceva e întrerupt. Bun, și ar trebui să avem așa, odată plusul pe PVBAT, avem 325 și acolo pe Borview avem 386, deci e ok. Aici ar trebui să avem punct 520, e mort, da, deci nu avem continuitate deloc. Aici punct 578 și avem 438, așa și așa, aici avem un OL. Și în partea asta avem un 527. Bun, hai să vedem asta care lipsește. Bun, deci asta este linia de clock care vine la baterie și ea ajunge la PMIC. Da? Foarte nasol de altfel. Pentru că nu cred că mai merge nicăieri. Mă interesează dacă undeva pe placă mai avem un pad, gen ca un test pad, dar efectiv nu văd nimica. Pe partea asta nu. Și pe partea asta la alta nu. Deci ceea ce am demonstrat acum exact ceea ce am zis, că placa are o ruptură undeva în zona asta. Hai să ne uităm atent la microscop. Bun. Așa, și să vedem. Trebuie aici o pensetă. Să desfacem bureței ăștia și să vedem dacă observăm vreo ruptură cu ochiul, mă rog, cu ochiul prin microscop. Nu e chiar cu ochiul liber. Da, bine, și se și vede aici. Da. Vedem aici clar cum este ruptă placa. Da. Aici. Bun. Acum ce putem face cu el? E ruptă până în partea asta la altă, efectiv. Se vede și pe aici. O ruptură așa.
Întrebarea este, ne trebuie, evident că eu o să zică că le trebuie telefonul, dar întrebarea este, le trebuie datele din telefon sau nu? Bun, mă sună un curier, pun pe pauză. Ok. Vreau să clarificăm niște lucruri. Ce am observat până acum, da? Am discutat cu clientul care este un service din altă localitate. E foarte interesant, am descoperit că telefonul este de fapt a unei mega vedete internaționale. Sunt super încântat, sincer am fost un foarte mare fan al lui. Nu știu dacă pot să-i menționez numele încă, dacă o să primesc acordul o să-l spun, dacă nu, nu. Cert este că telefonul a venit de la Sibiu, unde știți că are loc acum Romania Axo, deci este unul dintre mari. Bun, să revenim la problema noastră. Persoana în cauza a cumpărat ieri un telefon nou. Nu știm exact dacă are nevoie de date sau nu. Cert este că acest telefon nu este de reparat. Pentru că efectiv îți rupte plăcile, nu are niciun sens să reparăm și nu putem da nici garanție, în sensul că trebuie să mutăm procesorul și așa mai departe. Dar dacă se anunță că putem recupera datele, atunci va trebui să reparăm partea asta de baterie. Bun, nu mă interesează ca telefonul să încarce bateria, pentru că pot să folosesc o baterie gata încărcată doar ca să recuperez datele. Dar problema este că telefonul va reporni la fiecare 3 minute. Eu dacă îl pornesc așa pe sursă cum v-am arătat, stă 3 minute și își dă restart, din cauza că nu poate comunica cu diversi senzori și în cazul nostru cu bateria. Da? Dacă el nu are comunicație cu bateria, la fiecare 3 minute o să-și dea câte un restart. Bun, ați văzut că am măsurat, ăsta este complet întrerupt. Deci pedul ăsta este pedul de clock de la baterie și merge doar în PMIC. Deci merge pe partea alaltă în PMIC. Bine era dacă ar fi mers pe undeva și la altă piesă din zonă. Ne-am văzut că ruptura este exact de aici, așa, până în partea asta la altă. Aici este partea de încărcare, care nu ne interesează, nu mă interesează pe mine în mod deosebit, dar mă interesează să aparatul să poată comunica cu bateria. Bun. Asta clar este rupt de tot, deci undeva va trebui să găsim unde vine și am și găsit. Dacă ne uităm în JC, da? În JC avem și traseele din placă. Bun. Acum mi s-a blocat că afișez toate, efectiv toate traseele. Bun, și am descoperit că traseele vin pe aici prin placă, undeva aici, pe lângă conectorul de display. Da? Deci aici avem firul de clock, cel care ne lipsește complet. Deci eu teoretic ar trebui să înlătur condensatorii ăștia doi, care oricum nu ne interesează în mod deosebit. Asta ce linie este? Și va trebui să sap aici până găsesc efectiv traseul acesta, da? Și aici cu siguranță voi avea acces și de aici ar trebui să trag un fir până la mufa noastră. Acum ce mă îngrijorează pe mine, ați văzut când am măsurat aici pe pedul de data, ar trebui să avem 0,435, da? Aici să vedem, e apropiată. 0,438, eu am avut o valoare mai mare din câte țin minte când am făcut măsurătoarea inițial. Și vă zic și de ce a fost mai mare, părerea mea. Pentru că firul de data nu merge doar la PMIC, ci merge și la chipul de încărcare, care este aici de desubt, iar țineți minte, ruptura noastră este aici, în zona asta. Deci în zona asta este ruptă
aia înseamnă că bănuiala mea este că traseul vine aici, în zona asta, și de aici pleacă mai departe și o să vedeți și la JC unde este, pe partea asta. Acum nu-l fac mai mic. Ideea este că am găsit și partea aceea de traseu care este, cred că chiar, oare asta? Da, vedeți? Asta este. Deci asta este firul de date. Eu sunt absolut convins că în momentul ăsta, de aceea ne dă, măsurătoarea a fost mai mare de 500 aici, din cauza că de aici merge doar aici sub chipul ăsta, care este, îl vedeți aici în partea asta, pardon, deci de aici așa, merge așa la chipul ăsta și de la chipul ăsta mie îmi pleacă mai departe traseul spre PMIC. Îs absolut convins că și acel traseu este rupt, fiindcă am fi avut o valoare de diodă mai mică pe asta. Da? Deci teoretic, acum pentru că ele sunt așa apropiate, vedeți asta am zis inițial că e cel de săpat, pot să sap și după asta efectiv și să trag un fir și de aici dincolo. Deși momentan nu am o confirmare că se dorește recuperarea datelor, eu totuși o să încerc să trag două fire, fiindcă nu pierdem nimica. Și atunci hai să ne mutăm sub microscop și să vedem cum arată acolo. Așa, hai să ne uităm. Oh my god, ce înghesuială este aici. Deci toate treburile mele sunt aici sub shield-ul ăsta, deci teoretic ar trebui și shield-ul ridicat, ceea ce nu prea place mie, pentru că acolo este ruptura. Ca să ridicăm shield-ul va trebui să-l încălzim și încălzitul nu o să ne facă deloc bine. Ia să vedem, deci după schema aia, unul din conexiuni ar fi aici. Vedeți că exact unde e ruptura, de se și vede clar. Hai să mărim aici. Da, vedeți voi, e exact ruptura pe traseul ăla. Ce ai nasol, că aia înseamnă că nu pot să sap cum mi-aș fi dorit eu aici. Un alt punct care l-aș putea apuca ar fi sub mufa asta, dar ar însemna să mutăm mufa, ceea ce mie nu-mi convine. Așa că va trebui să regândim situația, pentru că ideea mea de a săpa aici pică. Adică m-am gândit să sap în zona asta, am crezut că ruptura e un pic mai sub shield-ul ăsta, dar vedeți voi că e chiar pe aici, așa. Mă gândeam să sap în zona aia. Din păcate nici firul cel inexistent nu cred că îl prindem noi aici. Îmi trebuie un vârf nou de bisuriu, 9 secundă. Deci am rezolvat aici. Condensatorul ăsta ar trebui să-l rup eu de acolo, pentru că nu ne ajută cu nimica momentan.
Bun, și să vedem acum încerc să fac cât mai clar să vedeți și voi. Bun, hai să vedem oare avem vreo măsurătoare pe chestia aia. Să conectăm în diode mode aparatul și să vedem oare ne intră proba acolo sau trebuie să luăm ceva mai finuț. Bun, avem 0,750 0,750 e o valoare puțin cam mare. De ce măsor acum în momentul ăsta? Asta de aici. Asta de aici îl măsuram. Da, care teoretic îmi vine mie aici. Și avem 0,520. Stați să iau o placă de 15. O placă de 15 Pro Max. Să vedem cam care e diferența. Zero virgulă șase. 0,6. Bun, hai să vedem, mai avem una. Mai avem una aici. La de asta nu are PMIC-ul. Nu avem niciuna completă, incredibil. Bun. Dăm pace. Deci aici, momentan avem nimic. Și vedeți, dincoace avem 0,576. Și pe placa asta, la alta, avem 0,470. Da? Deci, evident, PMIC-ul nostru nu face contact cum trebuie. Și nu știu ce e asta. De ce e 0,75? Oare este traseul nostru sau nu? Ce mai era acolo? Hai să vedem. Dar numai asta poate fi, fiindcă am săpat exact acolo. Hai să punem să vedem tot. Vedeți? Deci, efectiv, doar ăla poate fi. Eu o să trag un fir de pe el. Așa voi face. Bun, și altul care ne interesează este ăsta de aici. Care este cel de date. Bun, și ăla vine pe sub condensatorul ăsta la alt. Da, efectiv, nu vine bine. Da, s-ar putea să fie sub ruptura, deci s-ar putea, ba nu, că uite, ruptura vine și aici. Se vede și aici în colț, efectiv vine așa. Vedeți voi? Deci ruptura mea vine pe aici și așa. Nu știu. Ce să zic, oare în altă parte mai găsim? Nu mai găsim. Efectiv, nu. Hai să îndepărtăm și condensatorul ăsta.
Deși nici asta nu ne va ajuta. Dar știți ce? Las așa. Las așa și încercăm întâi cu asta. Să vedem dacă ne apare ceva comunicație. Voi încerca să pun un vârf de cositor acolo. Să vedem cum putem face să lipim o fir. Problema este că e multă masă dezvelită în zonă și mi-e frică să nu facă scurt. Așa că voi pune niște mască în zonă, să lăsăm desfăcut exact partea care ne interesează pe noi. Bun, e un pic mai complicat. Punem așa să vedem treaba clar. Acum trebuie să aveți un pic de răbdare, că e destul de fină treaba și delicată. Bun, acum înțelegeți că teoretic putem face un transplant total, mutăm procesorul pe altă placă. Încercăm la recuperări de date să evităm chestia asta. Aia e chiar o chestie de last resort, fiindcă riscul e mare. Poate de la trentă și procesorul sau RAM-ul sunt un pic slăbite. Riscul să-l încălzim, să mutăm, îi totuși bun, evident am pus prea multă mască, dar îl las așa deocamdată. Hai să vedem ce iasă. Îi dăm cu niște UV light. Bun, și așteptăm un pic. Asta, lampa merge 20 de secunde, apoi se oprește, o mai pornesc o dată. Așa, și după aia dăm și cu un pic de aer cald. Să se fixeze și mai bine UV mascul acela. Bun. Hai să vedem și cu aer cald. Așa. Acum voi încerca să efectiv să curăț iară exact pe pedul ăla unde aș vrea să-mi lipesc un fir. Bun. Și să încercăm să punem niște cositor. Da, voi pune doar niște pastă. Un pic cam multă, am mai reușit să iau un pic din ea. Așa. Și mi-ar trebui o pensetă. Ce este? Bun, hai să încercăm acum să facem o biluță acolo. O să fie un pic cam greu că sunt ambele plăci lipite, inerția termică e mare. Ar fi trebuit să folosesc ceva cositor low melt mai degrabă. Hai să vedem dacă reușim așa, dacă nu o să-i dăm cu low melt. Bun. Ceva cât de cât este ok. Deci să putăm un fir. Și să încercăm cu un fir de ăsta de 002. Unde de la ce pare să ne încăște aerul meu.
telefonul. O secundă. Ruper toată ziua. Asta este un fir izolat. Voi încerca să-l curăț, dar doar puțin pe capăt. Să vedem dacă putem prinde un pic de cositor pe el. Da, iară nu vedeți nimic. Iară camera asta mea e super aiurea. Bun, cât de cât cred că e ok. Așa, hai să vedem cum îl putem prinde înapoi acolo. O să încerc tot cu ciocanul de lipit. Doar un pic să-l atingem. Pus și un pic de flux pe el. Aici e delicat, că dacă îmi zboară pe vârf biluța aia, ei, da, cred că am nimerit-o. Bun. Na, ce treabă am făcut ca Neckerman. Ce ziceți? Tare. Bun. Mă laud și eu. Câteodată mă bucur grozav când iasă câte o chestie mișto. Bun, hai să tăiem din firul ăsta, că e un pic prea lung. Să-l punem la o parte. Așa, care am zis că e asta cu problemă? E cel de sus sau cel de jos? Când mai știu. De aici, de la mufă. Cel de sus. Bun. Și atunci firul meu ar trebui să ajungă. Aici avem un condensator. Ia să vedem, oare putem curăți? Așa, perfect. Luăm de pe el exact cauciucul. Bun. Așa. E mega interesant dacă am fi rezolvat ceva. Un pic mi-am pierdut aici orientarea în spațiu. Bun, mai pun un pic de cositor pe asta. Așa. Iar nu vedeți nimic. Ce mă enervează. Bun, am pus un pic de cositor pe condensatorul ăla. Așa. Am pus acolo, am făcut un fel de biluță. Bun, hai să încercăm acum vârful la fir. Acum o să las așa lung. Nu mai tai, de fapt, mai putem tăia din el. De ce nu? Îl tăiem de aici, așa. Bun. Așa, hai să încercăm să tinuim un pic vârful. Problema este că este foarte fină toată treaba asta, e așa de mic. Nici nu vă dați seama voi cât este de mică treaba. Asta e vârful la acul meu de la siringă. Dați seama ce nebunie. Bun. Am pus un pic de cositor. No, acum. Hai să încercăm să punem un pic de flux și pe condensator. Am reușit să pun și în mufă. Așa pot să fiu eu cretin. Da, nu-i bai. Așa, și să vedem. Penseta asta mea este long gone. Deci nu mai pot apuca firul ăsta așa subțire cu ea. Ok. Voi vedeți ceva? Cred că da. Așa, și am lipit. L-am lipit acolo. Bun. No, acum întrebarea de baraj.
Întind un pic firicelul. Așa. Și să vedem acum dacă avem vreo măsurătoare aici, da? Ar trebui să avem punct 7. Mă rog, era punct 7 linia, dar mai și dioda țener, poate, deși cred că e invers pusă. Punct 750. Bun. Acum, poate că nici nu este. Poate că nici nu am nimerit pedul bun și am lipit pe altceva. Sper că nu. Să vedem noi între astea două. Nu avem. Ok, nu se vedea nimic. Bun, hai că o să încerc să pun înapoi telefonul în carcasă și să vedem ce se întâmplă. Pun un pic pe pauză până mut camerele. Ok. Facem un pic de loc aici. Trebuie și un pic de lumină. Bun. Nu-mi place deloc cu camera asta pusă așa la OBS, că supraexpune totul. Așa, hai să conectăm wireless charging coil-ul. Nici asta nu știm dacă e întreg. Și din cauza lui s-ar putea restarta. Dar vedem ce se întâmplă imediat. Bun. Montă și camera frontală, deși nu ne interesează în mod deosebit. Iar un senzor NTC, nu știu sigur dacă, dar nu am pomenit să se restarteze de la ăla. Nu cred. Încerc să fiu cât mai finuț cu ea, să nu apăs foarte tare. Bun. Și să încercăm să-i punem și ecranul. Așa, și acum am pus și bateria fără să apăs tare. Bun, o să apăs butonul de power. Eu cred că bateria asta este moartă. Hai să încercăm să-i punem mufat de alimentare. Da, și din păcate cu mufa nu ne ajută deloc. Este complet mort așa. Bun. Facem altceva. Voi pregăti o carcasă, o altă carcasă în care să băgăm telefonul, care are o baterie care încă este în funcțiune. Doar că o să-mi ia puțin timp să o pregătesc. E un 15 Pro Max. Dar placa este identică, 15 Pro și 15 Pro Max au exact aceeași placă. Nu este nicio diferență de size. Bun, așa că pun un pic pe pauză până desfacă 15 Pro Max-ul ăla, că e nedesfăcut și revin. Bun, avem o carcasă de 15 Pro Max. Haideți să punem placa noastră ruptă în ea. Asta mai are ceva baterie, pare să fie vreo 30%. Bun, să vedem dacă avem noroc și îl pornim și stă pornit 3 minute. Nu pot să nimeresc. Așa. Bun.
Să vedem dacă reușim ceva. Vom folosi ecranul lui de 15 Pro, nu cel de la 15 Pro Max, pentru că evident sunt diferite. Așa, și vom avea aici o struță Camila. Am uitat o mufă acolo, dar cred că e doar antena, nu ne interesează. Ba nu, ce vreau să că e aici sus. Am crezut că a rămas o placă. Ok. Încercăm și ecranul. Încercăm și bateria. Bun. Și să încercăm acum să îl pornim. Da, uite că pornește. Da, acum e important să vedem că ne arată procentul la baterie. Doar că nu mai pornește. Să vedem la alimentare. Să vedem ce se întâmplă. Nu consumă nimica. Da. Curios că măcar înainte pornea. Acum nu mai vrea nici să pornească. Posibil să-l fi rănit toată treaba. Interesant. Să încercăm pe sursă să vedem. Cer un bootloop constant. De ce? 12, 15, 13, 14, 15. Asta este. Mă îndoiesc să nu-i placă bateria. Bun, am pornit sursa. Încercăm un boot. Da, și nu mai vrea. Înseamnă că în toată tevatura asta mi s-a mișcat ceva. Sursa e oprită. O să-i desfac din conectori. Să vedem, oare nu-i place ceva de aici, din carcasa asta? Deși mă îndoiesc. Bun, pornim iară sursa. Da, acum nu pare să mai moară. Nu știu ce nu i-a plăcut de la carcasă. Bun, nu e presursa. Și voi pune înapoi bateria. Bun, nu avem nimic important de conectat, cred. Dintre chestiile cu senzor, ba, avem portul de încărcare. Aici îmi trebuie musai. Fără portul de încărcare nu va funcționa. Pentru că și el are un senzor barometric. Și dacă lipsește, se va restarta la 3 minute. Ne trebuie ecranul, ne trebuie portul de încărcare, ne trebuie wireless charging coil-ul și bateria funcțională. Acum îmi pare să mai restarteze.
Bun. Dar din păcate nu mi-arată, mi-arată 1% baterie. Dacă îl pun la încărcat, nu face nimic, desigur că nu. Înseamnă că acel fir nu este ce ne trebuia nouă. Bun, să vedeți ce se întâmplă. Punem cronometru și să vedeți că se va restarta undeva pe la 2 minute și un pic. Vedeți și mi-arată 1% baterie, ceea ce înseamnă că nu comunică cu bateria. Deci ori firul care l-am lipit nu este ce trebuie, deși cred că este. Eu totuși cred că cel de date nu comunică, este rupt și acela și nu comunică cu PMIC-ul. Haideți să vedem, dacă trece de 3 minute, atunci înseamnă că suntem safe și putem să-i facem backup. Un minut. Da? Și restart. Da, bine, nu mai este așa ușor. Cred că singura soluție este să să facem un swap, pentru că efectiv este ruptă placa și nu putem ajunge nici cum la firul acela de date. Vă mai arăt o chestie. Cum putem vedea logurile, ce se întâmplă și de ce s-a restartat. Doar să pornească. O să stop aici să nu se vadă ce cod bat. Bun. Mergem acum în settings. S-a blocat. Acum se blochează din cauza că nu comunică cu bateria. Poate are și alte chestii care nu comunică. Bun, hai să vedem încă o dată. Bun, în settings, privacy and security, analytics and improvements, analytics data, da, și căutăm un panic full. Da, avem foarte multe. Hai să vedem care este ultimul. Bun, hai să luăm pe asta. Zero XA1, da? Deci vedem aici la senzor array cu probleme, vedem 0XA1, nu știu dacă pot să focalizez, 0XA1, da? Și ne uităm acum.
Ne uităm aici, deschidem un browser. Bun, odată în browser, dăm iPhone 15 Pro, restart, 3 minute, repair, wiki. Bun, și mergem pe repair wiki și ne uităm la 0x1, it's a battery data issue. Deci, evident, telefonul nostru se restartează din cauza că nu comunică cu bateria. Bun. O să aștept să vedem dacă se dorește recuperarea datelor. Nu știu sigur dacă o să public video ăsta, nu știu dacă o să spun despre cine este vorba, dar ne auzim mai târziu. Salut!